Ce vom fi ca să mă ia, să mă duc în cer sfântean și să simt pe inima toată liniștea eternan, să tornească lemne în foc, sub înghetibitul la fel, să miroasă abuzul ioc, să miroasă mai miroase întâmplarea. Din cer cuvântul nu se arată, noaptea în lume fițe face noaptea. Hristos se naște, Domnul popoară. Îngerii cântă, magii îl adoră. Domnul Tinu Bardur, mai colindăm în seara aceasta. care aparent nu are legătură deloc cu nașterea Domnului. Deci, la nunta în Cana Galilei, abia atunci și-au dat seama oamenii că Mesia e născut, că e printre oameni, că face minuni. Până atunci, multă lume n-au știut de el, nici nu l-au văzut. Atunci au avut contact. Primii oameni, mulți dintre oameni cu Iisus Hristos, atunci a săvârșit prima lui minune publică, din activitatea lui publică. Preschimbarea firii de apă potabilă în vin, de foarte bună calitate.